dar după cum se aude, cred că se vede bine și am progresat și eu, nu-mi pasă dacă e copyright și hai să găsim un match. Bun. Cred că Elica va fi impresionată când vede că m-am progresat în halul ăsta. Nu știu. YouTube-ul face a făcut totul. Cum să zic? Ce nu știu melodia. Și am intrat în match. Bun. Sper să mă dea lui de la că e 5-0 și eu am intrat în echipa cu 0. Că așa se întâmplă de obicei. Mami, încă se încarcă. Bun, am început. E doi... și o să echipa portocaliu, e ok. Hai să mergem să luăm mingea. Să vă zic, eu nu sunt așa semi-pro cât zice Rancu, că n-am mai jucat de mult și... Gol! Gie, ce frumos! Prea frumos! Foarte frumos, mă! Bă! Bă! 10 de dat direct în etapa următoare. N-am ce zicea, bată frumos, bă! Ce clip! O să vă spun să ne punem pe video. Am bus la max. Vreți să vedeți când se întâmplă ca când am bus la max? Uite asta! N-am vrut să se întâmple asta. Da, cum să zic eu? Dar jocul ce probabil o să pasez și cu v-ați urmărit, că probabil ați văzut cu căruța, înainte să începem video. Bun, ce aproape era să-l dau. Minge. Hai, bravo. Ce sei? Nu te-ai răpit. Trebuia să te răpești. Hai, du-te pe la ea-o. Asta e doar... Îl vreau eu. Bustul e al meu. Dăm bustul... în space. Dăm bustul. Ce era să dau save? Dar măcar n-a dat gol, asta e tot ce vreau. Dar atunci o mingea. Mă, cum te tare ești să atunci mingea? Bam. Ode, bam! Ce centrală! Frumos! Nice shot! Băi, ce centrală i-am băgat, nu cred! Super tare! I-am băgat o centrală! Stai! Mă, să mai dau mingea odată! Să mai vreau o centrală! Ca prostul! Hai, bani! Le-am amețit! Win! Frumos, mă! Hai să sărim! Uite, dă boost, sărim, facem flipuri! Come on, Rocket 3! Dar arată mișto, de ce nu? Toți semi-pro. Serios? Era pro 1 în echipa adversă și n-a cărat meciul și ce dai. Super tare! Super tare! Cred că avem un veteran în echipă, ce Dumnezeu! Tu ai văzut cum mi-a cărat? Deci n-aveam ce să zic, mi-a cărat! Deci, da, mi-a cărat frumos, nu și... Am alt nume aici, nu am numele meu pentru că mama, da. Și intrați, băieți, că nu țin video ăsta 30 de minute. Foarte țin, dar nu țin. Yes. Chicuo! Cum face de sunt? Chicuo! Nu mai derapa mașina. Chiar arată mișto legele. Mamă, cum s-a aici. Hai jos.
mișcă tape de la... mișcă culoare de aia verde, da? Dar arată mișto, uite-mă. Dar arată mișto pe un verde ceva și nu cred ce se văd, bă, super frumos. Vreau să o dă ăștia în echipă și vreau să te filmez. Mami, nu să te filmez. Ba, filmez. Mami, închide ușa că filmez. Mama, da, mama. Mama. Dacă nu vine la zis că apare greșeală. O fie să mi trec mai mult ca de noi. Ce vreau să iau, dacă știam să dau. Bă, vină, vă vreau. A mea e. Ce frumos. Am centrat-o. Bă, ce prost e lege. Eu îi dădu centrare perfectă. Nu zic eu că sunt cel mai bun, dar frate, locul nu sper că numeram. Ca prost. Mamă, prea frumos, Logi, prea frumos. I-am centrat-o și l-a venit pe fel. Uite, Logi a dat-o așa și-a venit, și-a dat-o Tuski. Măi, ești nebun. Help Orange. Mi-a ajutat Orange ca să dăm gol. Ce faceți? Băi, ce faceți cu mingea? Că nu mai văd. Dați-mi. L-am împins? Cred că da. Ca prostul, pe acolo. A dat un net. Nu mai ia niciun. Ia cum a dat-o. Băi, aia a fost de veteran. De veteran a fost, ești nebun. Super de veteran. Veteran direct și nu mai da gol de first touch. Că mă omor. Așa am pus eu dacă am dat gol din first touch. Am murit de râs. M-a ajutat Blue să dau. Că era Orange. Nu. Am oprit pe ăla? Am oprit pe domnul veteran? Cred că da. Băieța, bus. L-am amețit? Nu. Nu dați. Veteranul dă golul tot timpul, frate. Veteran, că n-ai văzut ce gol, bă. Domnul, da, ia și centrată frumos. Ia și centrată. Și probabil că gata mult. Nu ca mine. Cred că s-o împoartă. Da. Că în afară n-am ce face. Haide. Băieți. Mă duc cu ăla. Mă duc să stea la de poartă. Uite, da. Bam. L-am scos-o. Bam. Ca prostul. Nu. Logi escape. Bam. Da? Băi, ce era să dau ca veteranul? Mamă. Nu. Trebuia să dau boostul, că l-aveam la maxim. Bam. Au. Nu mă că de capul meu. Ne bate să nu văd. Ne bate. Doamne, dacă se range frumos să le am. Direct veteranii am. Nu, ce centrare, nu. Logi. Eu știi când am zis că ești ok? Corect, am spus. Buse, mă. Dar și-am dat o centrare aici, bună. Nu dați gol direct. Nu vă las. Dar cred că l-am centrat-o, cred că mai mult rău am făcut decât bine. Bam, ce frumos. De aici, două.
Blocă-s aici. Dar se întoarcă. Deci aici. Sunt tot aici. Da. Haide, haide, haide. Haide, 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 haide. Cred că am amețit. Nu mai băbui să... Logic, bravo să e băbui. Bam. Haide în overtime, mă. Ai auzit semnul? Nu am făcut noi, dar... Ăsta da. Ăsta epic save, bă. Epic save. Epic save. Scrie aici epic save. Please. Nu, dar cel mai bine se potrivește cu mașina. Hai să dăm escape-ul meniu, da? Și dăm în 2v2. Să fie așa interesant. Sau un 4v4, ce-o-fi. O, ce-o-fi. Uite, dacă... Hai să ne uităm cum stă cu Flames. Nu-mi mașina asta, nu-mi place. Nu-mi... Rolls Royce îmi place mie. Ia cu Flames cum arată? Arată nașpa. Ăsta îmi place. Stec. Oară. Asta var. Da, oară. Și aici mai am Venus. Cu astea, da. Ia, e foarte frumoasă cum am făcut-o eu. E frumoasă, e metalică, e așa. E mișto făcut-o. Bun, și aici să dăm play online. Play the match. Ce ziceți? 4v4? 4v4? Hai cu 4v. Oh, dar caută foarte puțin 4v4. O să pun aici o veșnicie. Solo standard. Nu știu, dar mergem pe standard. Care așa mai căutate. Da. Poate mâine mai postăm niște watcher daddy. Da, bă, aștept. Da. Grija mea. A picat harta asta super tare. Uite ce mișto arată. Nu că suntem în epoca de piatră. Arată super mișto arta. După război, așa, mișto. Dacă aveam și mașinile potrivite lor. Nu! Din fars de gol. Doamne, dar am fost și noi toți proști. Uite, no problem, sorry, no problem, gripă. Zicea asta în continuu să se laude, omul. Skip, direct. Bravo, bă, ce apărare! Io, ce frumos apărat ăla. Bă, băieți, voi ce faceți? Bă, zici că solo. Bă, ce făceau ăia? Acum, serios, ce făceai? Era singurul acolo care încerca să-l apără de veteranul ăsta. Ăsta o poartă, băieți. OMG. Dar cred și eu cu OMG, eu am echipă de nu. Bun, aici am fost și eu, noi. Thanks. Nice shot, thanks. Ai, capul meu. Oh my god, direct. OMG. Stau în poartă, băieții. Nu, bă, de ce nu te-ai rotit? Ca proști, mă, ca proști, mă. Și uite-mă pe mine. Da, direct. Da. Trebuie să mă întorc. Autosave. Adevărat autosave. Ce save, mă. Mersi, mă. Mă contraatacat. Am luat boost. Asta e ok. E bun și boostul? E bun și gol. Centrarea. Ce bun era. Nu, capul a venit la crezând că iau și... What? Ce? Da gol? Nu, n-am dat gol. Aici aproape era să iau gol. Da? Dai, fug. Nu-mi pasă că bubu.
Ah, cred și eu că v-ați enervat. Nu? Ah, trebuie să bubuiți toți. Nu dă. Aoleu. N-am vrut să zic asta. O merge. Și uf, da. Alea mi-am dat bine. Bun, îi păcălim așa puțin, dar păcăleala mea n-a mers. Ce caută ea în poarta inamică? Damn! Frumos! Dam! Nu mai de mă! Aoleu! Sunt singur versus 3, mă! Bă, băieți, voi ce faceți în cealaltă hătă? Deci că sunteți în altă lume, mă! Soapce, nu știu. Frate, dar alții mei ce făceau? Ce făceau, mă? Ce făceau, bă? Ce făceau? Descoperau bustul? Descoperau altceva? De ce nu veniseră ca să mă ajută? Și uite ce proști, mă! Doamne, ajută ce copii! Uite, frate, toți se duceau așa, n-așa. Unul din... nu mai. Stau în poartă. Că voi știți decât să atacați. Ca proști, mă. Ca proștii. Și când să lovești și când să stai. Lasă un moment de stai. Și... de am păcălit așa nițel. Bă! Ce m-au păcălit pe mine? Bă, ce aproape eram! Bă, replay-ul ăsta chiar vreau să-l văd. Ia cum eram? Băi, ce aproape eram! Ce mult! Ce eram! Bum! Aici e un moment de stat. Oi, băi, ce aproape eram! Nu trebuia să fie un moment de stat. Definitiv! Unu! Trebuie să-i definitiv! Trebuie să mă duc acum din first touch. Hai. Din first touch-ul ăia. Oh, thanks, mă! Ce fac ăia pe tavan? Bam! Luați-o! Bam! Pentru 1 versus 3 mă descurc chiar ok. Nu zic nu. Nu știu ce fac. Deci, stai. Eu am un semi-pro în echipă care nu face nimica. Ce dracului? Se joacă sora să mai mic. Pe gândea. Doamne, ajută ce mă frică. Nu! Pătuți, mă! Ia de aici! Mamă, cum a dus până la ei până la interen, așa, double. Oh, stai acolo, nu dai. Din cauza lor e 10-0. Da.
Cel mai rușinos scor. Dar pentru... de ce a trebuit să-l bubuie decât pe ăla care făcea ceva? De ce? Dacă mă bubuie pe mine, în continuu, era mereu era 21. Era 20 la 0, nu la 1. Mă, ajută, ce copii, mă! Bă, mă, tentam, dar deja... Ce fac aia, mai mă și împing, mă? Bă, băieți! Cred că vine bossul. Nu! Trebuie să te culegi, mă, ninge! Trebuie să o sortim. Nu, băi, ce aparatul, că ce gol era! Hai, măcar 11 0 să fie. A scos-o! Băi, ce-a scos-o! Epic! Clear ball! Direct, era frumos! Ai de capul meu, mă! Gol 5! Central Boss 10, Gol 2! Care mai dat? Cars Bumper! Asta nu știu. Știu. Nu vreau. Ok. O să te meniu. Yes. Mai fac o dată meci cu ăștia, că-s proști, da, dracu. Deci mor de zile cu ei, mă. Nu? Ce sunt? Ok. Doamne, ești mor cu zilele noastre. Doamne, ajută. Nu, hai topul ăsta în dracu. Că ce mai căutat? Nu. Că ne-a foarte puțin ca să... Așteptăm o grămadă la sercine. Uite ce repede s-a făcut. Cred că mai facem încă meciul ăsta și cum și-am terminat episodul. Nu singur. Știi? Hai. Haide, nu stau poată, băieții. Băieții, nu stau poată. Ar trebui să mă duc. Da, mă duc și eu. Pierd toată distracția. Băi, de capul meu. Ce d-asta dau, fratele meu. Nu. Scoate-ți-o, băieții. Hai, bă, ce prost o să fiu, mă. Ce prost o să fiu, mă. Bă, sincer, da-mă frumos, mă, iau-te. Ăla n-a făcut nimic, și iau-te, mă. Ca proști, mă. Cu 15 km la oră. Să ne fie rușine. Bubuieni, bă! Așa vă vreau, băieții. Rebeliune. Doamne, sant, direct la ei. Ce centrare! Oi, bă! Forța Steaua! Mă, zici că suntem în meciul trecut, zici că era Steaua cu Madrid. Efectiv, 11-0. Așa e mereu la Steaua, frate. Asta fac mereu și mi s-a părut că am văzut Steagul României. Cred că mi s-a părut. Nu dați! Ce nu înțelegeți că nu dați? Da? Iară sunt eu contra toți. Aoleu. Am căzut pe roți, asta e bine. Mersi de împingere, boss. L-am împins eu pe ăla, l-am împins ok. A meu trebuia. Centre.
Bam! Prea frumos, mă! G.E. Băi, ce frumos, mă! Ia uite, n-avea nicio treabă. Da, prea frumos, mă! Prea frumos, mă! Prea easy. Da? Bă, ce-a barat-o, că dădeam direct gol. Era prea frumos. Nu mai am boost! Nu mai aveam boost, nu aveam ce să fac. Ce mișto e numerul ăsta ăla cu aia ăla. E mișto, e rău. E mișto rău. Slav. Super tare, băieții. Super tare. Eu stau poarta, nu știu de voi. Stau puțin poarta și după mă duc. Tam. Da, de aici. Ce frumos, ce frumos. Bă, să scoate și... Ai, ca proști, mă, ca la proști, mă. Ca la proști. Nu mai bubuiți, mă, că bubui și eu. Oh, ce pasă. Nu, băieții. Nu, ce șut în gol era, bă, ce gol frumos era în air, mă, în air. Bam. Dați-vă, nu-mi pasă. L-am luat pușcu, asta e ok. Sorry. Doamne, ca prost. Mă, sorry. Sorry, băieți. Scuzați-mă. Sunt începător. N-am mai jucat de mult, înainte jucam așa bine și acum am jucat prost. Dar mai așa niște momente de-astea bune. Uite ca asta. A fost bun, am spus-o. N-aveți încredere în mine, băieții? Eu care v-am dat golul? Să-l dau și pe ăsta? Haide, centrarea! Bă, era o centră prea frumoasă și dădeai și aer. Noi, ca la proști, mă! Bun, măcar nu s-a dus în poartă. Încep să pierd la meciuri, adică capul meu. De că la început parcă câștigase din meci, nu? Da, nu foarte tare, Doamne! Nu. Dați voi gol, bă! Puta mea. Aoleu, bă! Vreau să zic că nu dai gol pe pura mea, dacă n-ai, bă, ia uite ce fake. Trebuia să aștept acolo, că dacă așteptam se ducea în sus și poate ricoșeam fix în poarta lor, dacă aveam bani. Hai să nu fie 5 la 1. O să fie 5 la 1 probabil. Da? Bă, de ce împingeți proprii voștri cu echipia mea? Bam! Oh, de ce împingi, mă? Că nu-i frumos. Nu te-a învățat mama bunele maniere? Oh! M-am centură! Acțiune frumos, locul. Nu știu ce acțiune. Decât ăla știe să sară. Uite, flipul. Ăla s-a răsturnat. Ura trei. Ok, e bună, nu știu, nu arată frumos și exit meniu, că nu vreau să mă bat cu ăștia. Iar ne luăm bătaie în alte buhari. Nu. Și pentru final...
Ne uităm și noi pe aici să vedem ce avem. Băi, ce mișto e! Ne uităm să vedem ce mașini sunt și da. Tristen, bă, și toate sunt mișto. Uite, Esper. Mamă, mă sună. A, tipul avea mașina asta! Tipul ăla cu ăla altul care nu se capudă. Mă jucam eu versus 3. Oh, pe asta o vreau. Batmobile. Ar că spune mișto. There's so much. You can back to food. Nu știu. Nu bafle, ok. Scarab. Și asta este mișto. Zippy. Super tare. Tonelli. Ba, nu pe asta o avea, nu pe aia la altă. Și asta e frumoasă, nu le vreau pe niciuna. Bun! Mulțumesc că ați urmărit acest episod și ne vedem data